Salut lume, eu sunt Jestero și am să vă prezint niște pași ușor pentru a fi bun în CSGO. Primul pas, trebuie să-ți cumperi un set full de gaming. Asta include mouse, mousepad, tastatură, monitor, scaun. Dacă nu ai chestiile astea, nu poți fi bun la CSGO și nu vei putea trece la pasul 2. Și bineînțeles, nu vei avea nici swag. Pasul 2. Dacă ai ajuns aici, înseamnă că ai tot ce ți-am spus la pasul 1. Deci pentru pasul al doilea trebuie să ai skill. Dacă nu ai skill, nu vei avea cum să treci de pasul al doilea. Cum faci rost de skill? Nu știu, frate, eu m-am născut cu el, deci n-am cum să-ți explic sau să te învăț. Pasul 3. Ești foarte bun dacă ai ajuns aici. Dar acum nu cred că vei mai avea atâtea șanse precum ai avut la pasul 1 și al doilea. Pentru a reuși să fii bun la CSGO, ai nevoie să faci rage cât poți și să-ți înjuri cu echiperii cât mai mult. Pasul 4. Încep să cred că suntem la fel. Pentru acest pas ai nevoie să faci niște lucruri mai complicate precum: dacă un echipier te înșură sau nu-ți dă drop și deși el are bani mai mulți, trebuie să-i fuzi vreo 2 gloanțe cap pentru a-l speria intimida. Iar ca să nu funcționează, îi mai fuzi și ultimul glonț, îi armă și te-ai dus, tată. Dacă vei urma acești pași, sigur vei ajunge respectat și vei avea un grad mare în CSGO. Succes la a face asta în continuare, iar dacă veți mai avea nevoie de ajutorul meu, lăsați un coment și voi face tot ce pot pentru a vă ajuta. Vă voi lăsa tot gameplay-ul până la final, deci până data viitoare, salut! Oh, I can't forget myself. The peace that I'm missing, it kills me.